Fapte și opinii, o resursă pentru clasa a 5-a în cadrul proiectului CRED. Eu cred că dreptul la educație este cel mai important. România recunoaște dreptul la educație. Care afirmație crezi că este faptă și care crezi că este opinie? Dar ce sunt faptele? Sunt acțiuni, afirmații, declarații care pot fi verificate. Reprezintă realități care nu pot fi contestate, pot fi întotdeauna dovedite și nu se bazează pe opinii personale. Exemple de enunțuri care redau fapte. Muntele Kilimanjaro se află în Africa. Toți elevii au dreptul la vacanță. Calul are 4 picioare. Opiniile sunt afirmații, declarații care nu pot fi verificate sau dovedite. Reprezintă ceea ce o persoană simte sau crede. Opiniile pot fi aprobate sau dezaprobate de către alte persoane. Ele pot convinge când sunt argumentate, fără a fi sigur adevărate. Exemple de enunțuri care redau opinii. Toate florile sunt frumoase. În școala noastră învață cei mai conștiincioși elevi. Cel mai important drept este dreptul la opinie. Activitate în clasă. Realizează în pereche enunțuri care să reprezinte fapte și opinii pe tema drepturilor copiilor la familie. Dreptul la familie. Fapte. Toți copiii au dreptul la o familie. Opinii. Familia mea este cea mai frumoasă. Continuă lista cu fapte și opinii despre dreptul la familie. O resursă educațională în cadrul proiectului CRED.